Strategia Victoria Bank este orientată spre dezvoltarea organică a băncii, modernizarea acesteia, cât și lansarea unor noi produse inovatoare pe piață. Avem misiunea de a dezvolta afacerea noastră prin produse și servicii calitative, competitive, sigure și inovatoare. Noi credem că strategia trebuie să fie cunoscută și de către actualii sau viitorii noștri clienți. Asta pentru că transparența este una dintre cele mai importante valori ale noastre. Potrivit strategiei Victoria Bank, clientul este în centrul atenției fiecărui angajat al băncii. Vrem să avem clienți fericiți, pentru care Victoria Bank este prima alegere când este vorba de selectarea unei bănci. Suntem un partener de încredere și ne dezvoltăm împreună cu toți clienții noștri. Digitalizarea va continua. Până la sfârșitul anului, cel puțin 80% dintre toate produsele noastre vor fi disponibile online. Un loc aparte în strategie îl au și oamenii care își desfășoară activitatea în bancă. Ei sunt cei care mișcă lucrurile din loc și contribuie la dezvoltarea și succesul băncii. Noi vrem să oferim fiecărui angajat din Victoria Bank un viitor bun în Moldova. Am implementat o grilă de salarizare adaptată competențelor fiecărui angajat. Procesul de angajare la Victoria Bank este și va continua să fie unul transparent. Implementăm un plan de carieră personalizat pentru toți angajații băncii. 60% din posturile vacante urmează să fie ocupate prin mobilitate internă, iar creșterea profesională a angajaților noștri rămâne un deziderat pe care ne-l dorim. Da, avem un plan ambițios, dar realizabil pentru Victoria Bank, iar afilierea la grupul financiar Banca Transilvania, cel mai mare grup bancar din România, ne oferă garanția că succesul acționarului nostru poate fi replicat în Moldova. Ne asumăm rolul de trendsetter al sistemului bancar.